Bună seara, bine v-am găsit! La ce bun poeții în vremuri de restriște? Sună un celebru vers al poetului romantic german Hölderlin, datând de acum peste 200 de ani. Iată că acest vers, această întrebare semi-retorică, semi-reală, este valabilă și astăzi. Aș adăuga la această întrebare însă o alta. Ce ne-am face fără poeți, chiar și în vremurile acestea tulburi de restriște? E bine, la aceste două întrebări împletite ne propunem să răspundem în emisiunea de astăzi în compania uneia dintre cele mai competente persoane adecvate acestei teme. Este vorba despre poeta, publicista, eseista, istoricul de artă Magda Cârneci, care îi spun bun găsit. Magda, mă bucur că realizăm această discuție împreună, pentru că pe lângă toate celelalte calități menționate, ești una din poetele cele mai reprezentative, contemporane, ale generației tale și nu numai, după cum vom vedea. Aș începe printr-o întrebare generală, așa, care ne pune pe amândouă într-o situație de a filozofa puțin. Care este situația poeziei în aceste vremuri de restriște? Cum spuneam, se vede că lucrurile nu s-au schimbat prea mult în privința acestei posturi a poetului, care întotdeauna a fost puțin chinuită, puțin strânsă cu ușa de realitate. Dragă Cum Marina, vezi lucrurile în secolul 21? Dragă Marina, în primul rând îți mulțumesc că m-ai invitat la această emisiune. Apreciez acest fapt cu atât mai mult cu cât, dincolo de faptul că tu ești un jurnalist cultural de anvergură, ești și o poetă rafinată, deși discretă, și deci cred că ne înțelegem pe același limbaj. În ce privește poezia, ea este un gen, a fost întotdeauna un gen fragil și totuși extrem de rezistent. Asta face parte din paradoxul ei constituțional și așa, datorită faptului că ea reprezintă o funcție, cred eu, a psihicului, a afectivului și a spiritualului, care întregește făptura umană și fără de care, de fapt, nu am putea funcționa armonios. Tocmai în vremurile de restriște, poezia, într-un fel, este mai necesară, pentru că ea oferă un fel de pastilă la îndemână pentru oamenii stresați care suntem. Poezia este, de fapt, un fel de dispozitiv sonor care poate să-ți provoace, în mod facil sau fără o mare pregătire, o stare de spirit care să te pună într-un fel de echilibru cu realitate și să-ți dea o stare, un sentiment, o trăire mai intensă a realității. Să-ți dea impresia de realitate mai mult decât ți-o poate acorda existența noastră cotidiană, atât de mecanicizată, de automatizată și de plină de probleme și de situații nefericite. De aceea cred că poezia nu va dispărea niciodată. Ea este un ingredient, cum ziceam, necesar al psihismului și ea se reinventează continuu pe măsură ce psihismul uman se complexează și este agresat într-un fel sau altul și trebuie să se adapteze la noi dimensiunea ale civilizației. Din cauza asta, poezia cunoaște la rândul ei o evoluție și ea nu se repetă în tocmai niciodată, ci se rescrie pe măsură ce psihismul nostru și spiritul nostru trebuie să-și mărească capacitățile de adaptare la real. Categoric. Deci poezia stă sub semnul paradoxului, Magda, după cum știm, din cele mai vechi timpuri. Este un gen privilegiat pentru că reprezintă una din dimensiunile cele mai subtile ale ființei umane și ale condiției umane. În același timp, este un gen care niciodată nu a putut să fie, ca să zic așa, în competiție cu alte genuri literare mult mai de impact mult mai mare. Poezia însă a rămas și, într-adevăr, și eu zic că va rămâne întotdeauna actuală. Există, deci, această întrebare referitoare la condiția poetului de astăzi și o întrebare, cum să spun, care ne dă curs unei distopii. Cum ar fi oare lumea fără poezie? Deși poezia, mai ales astăzi, este ignorată în mare măsură de societatea aceasta pragmatică, dacă ne punem întrebarea cum ar fi lumea fără poeți și fără poezie, cred că răspunsul ar fi deprimant. Cum ar arăta o asemenea distopie? Ca întrebarea orice distopie. Întrebarea ta e interesantă, mă pune pe gânduri. Aș spune că poezia este ignorată astăzi în forma ei clasică, așa cum am fost noi obișnuiți în școală, să spunem. Dar ea supraviețuiește sub multe alte forme, adaptându-se încă o dată la modul de a fi și de a absorbi cultura al zilelor noastre.
atunci când nu citești poezie ca un lector profesionist sau ca un diletant, de fapt, până la urmă, absorbi cumva poezie, să spunem, prin textele cântecilor de muzică de toate felurile sau prin replicile din filmele cu care suntem copleșiți de canalele de televiziune sau prin însemnările de pe cărțile poștale sau felicitările pe care le primim sau le adresăm cu ocazii festive și în multe alte moduri în care poezia până la urmă pătrunde într-un mod discret, dar irepresibil. Irigă, de fapt, existențele noastre, chiar și în moduri mai puțin vizibile sau perceptibile în prima instanță. Exact. Da. Și de altfel, așa cum au mărturisit mulți scriitori importanți ai lumii, fără o dimensiune poetică, celelalte genuri nici nu rezistă. Poezia e cumva substratul ontologic, aș zice, din care celelalte genuri până la urmă se hrănesc și înfloresc în modul lor propriu. În ceea ce mă privește, asociez poezia cu muzica, în sensul acestei dimensiuni magice pe care ființa umană o posedă, de natură demiurgică aproape, și care este indispensabilă, categoric, și va rămâne indispensabilă în orice tip de societate, în orice tip de vremuri, cum spuneam, pornind de la versul celebru, deja celebrisim, al lui Hölderlin. Magda Cârneci, vrei să adaugi ceva? Da, poate nu e întâmplător aici că premiul Nobel pentru literatură din 2016 a fost acordat lui Bob Dylan, după cum se știe, ceea ce a creat o mare polemică internațională, cu susținători pro și contra, evident, și deși eu personal am fost surprinsă și poate un pic șocată, până la urmă am încercat să înțeleg și mi s-a părut că sensul ar fi tocmai acesta, că dacă poezia în forma e clasică, clasicizată, culturalizată, banalizată prin educație, nu mai ajunge să ne mai atingă așa cum ne atingea înainte, atunci poate alte forme de a manifesta poezia, cum este de pildă muzica cantautorilor ca Bob Dylan sau ca Leonard Cohen, poate să ne atingă și acolo este poezia adevărată. Chiar dacă într-o formă, bineînțeles, care pe scriitorii profesioniști ar putea puțin deranja. Sigur că nu trebuie să întindem prea tare această înțelegere lărgită a poeziei, nu să ajungem acum să premiem și fotbaliști, cum spunea Mario Vargas Llosa, da. Dar totuși un fel de a readuce cumva poezia în atenția publicului larg, care altfel poate ar și fi uitat de ea. Pentru că un alt paradox face că, deși poezia, în mod special în această epocă noastră hipertehnologizată, este la restriște, se scrie, pe de altă parte, foarte multă poezie. Aici este un alt capitol interesant de discutat, nu vom insista asupra lui, dar este probabil nevoia de poezie. Pe de altă parte, este și falsa impresie că poezia poate să fie scrisă ușor. Și acum, cum se publică foarte ușor, lumea e tentată să devină autor de poezie. Dar nu despre asta discutăm acum, ci despre poezia autentică în măsura posibilului. Magda Cârneci, ai o vastă experiență în domeniul poeziei, atât ca autoare, cum spuneam, imediat vom insista asupra ultimelor tale cărți, dar și ca activistă, să spunem, în foruri literare naționale, internaționale. Ești președinta PEN Clubului România, ai fost directoare ICR Paris mai multă vreme, ai trăit la Paris ani de zile, cunoști saloanele de carte din toată Europa. Aș vrea să ne spui o impresie din acest punct de vedere. Cum stă poezia în celelalte țări, pe plan internațional, dacă pot spune, și cum se prezintă așa la nivelul diferitelor țări? Din ceea ce știu eu, se scrie poezie cam peste tot și se și publică. Cât se citește, mă rog. Da, situație destul de asemănătoare cu cea românească, poate mai bine structurată și mai funcțională din punctul de vedere al instituțiilor care se ocupă de diseminarea poeziei și de antrenarea publicului. Eu cunosc situația din Franța, din Anglia. De curând am fost în Suedia la marele târg de carte de la Göteborg și acolo am avut plăcuta surpriză să descoper că la lecturile de poezie la care am fost și eu implicată exista un public numeros care plătise bilete speciale pentru a asista la aceste lecturi, chiar dacă ele nu erau numai în suedeză, ci și în alte limbi
din care se tradusese și oamenii păreau foarte serioși și interesați de acest contact cu un alt fel de lirism. Și situația este similară tot din propria mea experiență și în Anglia, de pildă, unde există o vastă rețea de festivaluri de poezie, de publicații de poezie, unde poezia este Absolut. Ținută la un rang da. Destul de înalt. Da, și în formă publică, cum bine ai subliniat, reuniuni, lecturi, cenacluri și așa mai departe. Franța, de asemenea, are un bine cunoscut festival anual de poezie internațional, nu mai țin minte exact în ce oraș, dar care are un mare impact. Franța are mai multe festivaluri, dar cel la care te gândești, cred că este Printemps des Poètes, adică Primăvara Poeților, exact, care este un festival național ce are loc în toată Franța în martie și care antrenează sute de școli, biblioteci, săli de lectură, centre culturale, instituții de toate felurile în care se produce și se citește poezie și e un lucru construit, asta vreau să subliniez. Da. Așa ceva nu exista cu 15 ani. Grație unui poet, Jean-Pierre Siméon, care a conceput acest festival, lucrurile au luat amploare, mult mai neașteptat decât se credea, într-o țară care, totuși, Franța, avea un anume, nu dispreț, dar o anumită distanță față de poezie, ca sau un poate gen chiar facil. Un anume complex față de poezie, pentru că limba franceză, din anumite puncte de vedere, este teoretic mai puțin flexibilă adaptată și flexibilă la poezie, deși la o anumită poezie este, față de o anumită poezie, este perfect compatibilă. Deci ideea este că poezia trebuie oferită publicului și publicul trebuie antrenat. Ca în toate celea, noi trăim într-o civilizație în care fără antrenament, fără publicitate, fără dimensiunea asta spectaculară, nimic nu mai poate să ajungă până la simțurile noastre. Și atunci și poezia trebuie să se adapteze la această dimensiune ușor, să spunem așa, comercială, sigur, fără a-și scădea standardele, dar pentru ca să facă să treacă mesajul. Uh-huh. Și cred că multitudinea de festivaluri care există acum în Europa, schimburile culturale, atelierile reciproce, exact, atelierile de traducere reciprocă, toate astea dau un impuls nou poeziei care până la urmă este un gen cu nivele diferite, un gen care poate să fie consumabil ca și muzica ușoară, să spunem, dar are și dimensiuni mult mai elevate, mai dificile, mai înalte. Rămâne însă poezia, sigur, un gen de nișă, deci destinat unui public sensibil, unui public receptiv, capabil totuși să trăiască această transfigurare pe care o propune poezia. Nu oricine va priza poezia, indiferent de ce gen este ea. Asta este un lucru într-adevăr de spus. Magda Cârneci, aș vrea să vorbim despre tine, despre poeta Magda Cârneci, care, spuneam, este o poetă reprezentativă a literaturii române. Și o poetă de calitate, nu în ultimul rând, pentru că a știut să-și gestioneze foarte bine parcursul. Graba de a scrie poezie, care spuneam că este un sindrom, pe de altă parte, al lumii actuale, nu te-a caracterizat niciodată. Ai scris la intervale largi și presupunând o anumită evoluție, anumită devenire a ta. Subliniez că ai pornit ca obzecistă, deci în generația 80, bine cunoscută și prin caracteristicile și prin personalitățile care o definesc, dar te-ai detașat de această generație 80. Și asta mi se pare cel mai important în cazul tău și aș vrea să ne spui cum a evoluat această desprindere, că n-aș spune neapărat distanțare, față de generația 80 a poetei Magda Cârneci. Da, într-adevăr, mi-am început cariera, am debutat în anii 80 împreună cu alți colegi de generație. Am publicat primele cărți sub imperiul ideologiei postmoderne pe care o cultivam cu toții, dar ulterior s-a întâmplat un fel de deviere a mea, dacă aș putea să spun așa, grație unor întâmplări strict personale, a unor experiențe interioare lăuntrice, care m-au pus pe o cale de căutare spirituală.
mi-e și frică să folosesc această expresie, să spun sincer, într-o lume atât de pragmatică ca cea pe care o trăim. Și de altfel a trebuit să fiu foarte discretă cu acest parcurs al meu, pentru că nu consuna cu ceea ce se întâmpla în afară și sentimentul ăsta de izolare nu m-a părăsit. De altfel, e dificil să afirm într-o lume secularizată că ai un anumit tip de experiențe pe care vrei să le transpui în poezie, pentru că tu crezi că ele sunt esențiale și mai ales pentru că tu crezi că toți oamenii, de fapt, au acces la ele și au dreptul lor și poezia n-ar putea face decât să le incite această dimensiune, această vibrație. De altfel, așa cum spuneai, eu n-am publicat prea multe cărți pentru că fiecare carte a fost, de fapt, este rodul unei experiențe. Unor acumulări, unor răbdări, aș spune, și unor deveniri în același timp. Da, care sunt exact. Esențiale, totuși. Exact. Până la urmă, eu n-am trăit poezia ca pe o profesiune din care scoți cărți, pentru că ți-ai găsit o formulă pe care poți să o repeți cu variațiuni de la o carte la alta, ci am trăit poezia mai degrabă ca pe o experiență în urma căreia rezultă o zgură lingvistică, o zgură de cuvinte care concentrează acea experiență pe care ulterior o lași în spate, mergi mai departe. Nu spun că e singura formulă posibilă de a face poezie și de a trăi poezia, dar este formula mea și, întrucât suntem mai puțin în zona asta, trebuie să rezistăm, ceea ce nu e întotdeauna ușor. Bineînțeles, iar condiția, în datele condiției poetului, există și această capacitate de însingurare, de autonomie, într-un fel. În fond, ceea ce făceau obzeciștii, spunem dacă mă înșel, era exact asta, să încerce să facă un desant în lume, deci să se facă remarcați, să provoace și mai puțin să-și rămână lor înșiși autentici, fideli. Cred că aici este un punct în care te-ai detașat de obzeciști. Mă înșel cumva? N-aș zice chiar așa. Aș spune că obzecismul a venit cu un fel de balon de aer proaspăt nou, adus din deschiderea noastră către literatura occidentală și mai ales către poezia beat americană, care reprezenta ceva total diferit de ceea ce se scria în România până la începutul anilor 80. Și asta a constituit noutatea, care noutatea a fost mai degrabă culturală, dar care invoca de altfel și o priză mai accentuată la real. Priza aceasta la real însă n-a putut avea loc în măsura în care o doream din cauza condițiilor în care am debutat, adică comunismului care ne înconjura, cenzurii ideologice. Deci a existat așa un fel de atenuare a acestei dimensiuni aplecate asupra realului, care dimensiune însă a fost preluată și dezvoltată și dusă în exces, aș zice eu, de promoțiile ulterioare, de nouăzecism și de douămiism. Ori eu, în cadrul obzecismului, care totuși e o poezie foarte cultivată, care pleacă dintr-o bună... Categoric, puțin chiar prea culturalistă și intertextualistă, ceea ce, în opinia mea, ia din spontaneitate și din autenticitate. Asta încercam să spun adineori, dar este părerea mea personală, poate că cei care ne urmăresc văd altfel. Da, și în cazul acestei direcții, până la urmă, eu a trebuit să-mi asum situația dificilă în care mă aflam, aceea de a suporta, de a îndura o transformare lăuntrică, care m-a împins, de pildă, spre lecturi din zona ortodoxiei într-o primă perioadă, apoi spre... Se vede și imediat vom citi din niște fragmente din ultimele tale volume, da? Apoi m-am împins spre o perioadă ezoterică în care am citit foarte multe cărți despre ezoterismul occidental. După aceea am descoperit lumea indiană cu toate curentele sale spirituale din perioada ei medievală și multe alte lecturi de genul acesta care m-au hrănit și m-au întărit în convingerea că nu sunt o aberație, că ceea ce trăiesc, ceea ce mi se întâmplă, li s-a întâmplat și multor altora și că de fapt este forma de evoluție a spiritului nostru în orice timp și în orice loc și atunci am reușit cumva să mă echilibrez.
și să creez un tip de poezie care deocamdată nu este gustată, cred eu, sau nu este în total înțeleasă, pentru că moda culturală poetică nu merge în direcția aceea. Da, dar s-ar din putea păcate, ca da. Modele să se schimbe. Da, din păcate, și vom reveni și asupra raportului între generații imediat. Aș fi adăugat, Magda Cârneci, la cele pe care le-ai spus, un fapt interesant apropo tocmai de acest apetit interesant actual față de poezie, exemplul fiind acest tip de haiku internaționalizat. De curând am avut ocazia, în activitatea mea de jurnalist cultural, să aflu, de exemplu, că în România există de numai puțin de 25 de ani o societate română de haiku, care are și un cenaclu, care are și o revistă, care publică volume, unde se practică haiku-ul în limba română, dar conform normelor celor mai exacte ale acestui tip de poezie cu formă fixă. Făcându-mi investigația în acest domeniu, aflu că deja de vreun secol și ceva, haiku-ul, care a fost multă vreme limitat la zona japoneză, s-a exportat în foarte multe țări ale lumii. Și el se practică acum în mod organizat în aceste forme colective, cenacluri, societăți, reviste, în toate țările și există chiar țări occidentale care excelează între ele. Magda Cârneci, aș vrea neapărat să le prezint telespectatorilor noștri ultimele tale două volume de poezie. Spuneam că scrii la intervale mari, cu răbdare și cu discreție și cu dorința de a acumula și de a filtra tot ce este mai bun. Cel din 2012 se numește La Tracu Sarte, poeme sub numele Trans. Iar cel mai recent, apărut la Paralela 45 anul trecut, în 2016, se numește simplu Viață. Două plachete extrem de frumoase, în care ceea ce spuneai, această nevoie de verticală și totodată de cufundare în sine, este evident, această evoluție a ta către esențe, de fapt. Pentru că, să fim sinceri, cam asta este ideea. Nu putem considera că un demers artistic este valoros decât dacă el accesează această dimensiune. Este, practic, aspectul suprem. Ia uitați-vă ce frumos sună poemul Omul lăuntric din acest volum din 2012. Omule din lăuntru, te văd venind din adânc, de departe, prin întunecimi înghețate, pustii, încet înaintând înspre mine, în tunica ta luminoasă. Tu vii și tot vii și totuși nu te apropii, distanța dintre noi rămâne aceeași. Tu vrei și vrei și tot vrei să te apropii de locul ascuns în care mă aflu, dar ceva nevăzut, un vifor rece, o apăsare magnetică te împiedică. Și poemul, evident, continuă să povestească, să ilustreze această dinamică extrem de frumoasă. În volumul Viață, despre care vorbeam, demersul este cam aceeași, Magda. Cum simți această intrare, această pătrundere în esențele ființei tale? O simți ca pe ceva benefic și tămăduitor? Da, absolut. Diferența dintre cele două volume este că volumul Poeme Trans e construit puțin mai tezist, între ghilimele, în sensul ăsta al dimensiunii spirituale a poeziei, da, într-o epocă în care nu e bine să vorbesc despre asta în legătură cu poezia. Nu este corect politic, să nu spunem, este corect, dar politic, nu contează, exact, asta pentru autenticitatea, da, poeziei. Pe când volumul Viață încearcă să dea corp acestei trăiri spirituale în diversele momente ale vieții în care ele de fapt se și întâmplă. Tu rămâi o poetă, întotdeauna mi s-a părut asta și în volumele tale anterioare, o poetă de o visceralitate extraordinară. Ești într-o zbatere cosmică, ești în contact cu tot ceea ce există în lume, în cosmos, în univers. Nu te sfiești deloc să creezi aceste raporturi extrem de îndrăznețe, dar întotdeauna, cum spuneam, coerente din punctul acesta de vedere al propriilor tale căutări. Niciodată nu este gratuită poezia Magdei Cârneci. Păcat care se acuză de multe ori în poezia actuală mai ales. Iată din acest volum ultim un poem care se numește Viață mare. Iarăși este evident un fragment.
Acolo, în pâlpâirea fosforescentă, în caverna lăuntrică, trecând ascuns prin pământuri, focuri și ape, în coptura neagră, apoi roșietică, apoi alburie, spre lumină, o galaxie ca o larvă aurie de fluture, scoțând capul vesel și înflorind, acolo unde izbucnește atâta beatitudine, îndrăgostită de sine însăși, îmbrățișându-se, viu, viu, viu e tot ce văd, vie e casa, vii sunt trotuarele, viu este scaunul nostru de bucătărie, vii sunt norii, viu soarele, viu este chibritul care se consumă arzând, viu este pixul care se consumă scriind, vie este mașina de scris, viu e computerul, vii sunt literele, hârtia, viu e universul întreg îndrăgostit de sine însuși îmbrățișându-se, vie sunt eu îndrăgostită de univers îmbrățișându-mă, vie e lumea pe care o descriu, vii sunt toate cuvintele mele. Eu personal văd aici o profesiune de credință spirituală, creștină poate, indirectă. Această armonie întru viață, întru ceea ce este viu. Greșesc interpretarea aceasta? Nu. În primul rând vreau să mai mărturisesc o dată că poemele mele în general pleacă de la experiențe trăite. Poate că e o incapacitate a mea de a inventa prea mult, dar eu plec de la experiențe trăite care au avut o dimensiune supra-individuală și atunci dezvolt această dimensiune. Deci plec de la un moment cotidian care brusc sare pe un alt plan al ființei noastre. Adică se deschide la o altă reverberație, intră în rezonanță cu o vibrație mai fină, uneori invizibilă, evanescentă a ființei noastre. Pentru că eu cred că noi ca oameni suntem și ființe terestre și ființe cosmice. Numai că actualmente trăim într-o epocă în care această dimensiune cosmică încă nu este bine înțeleasă. Din punct de vedere spiritual, aș spune, pentru că dimensiunea cosmică în termen de astrofizică și de științe este extrem de la modă. Da. Din păcate, însă, percepția cealaltă, interioară, este ignorată în foarte mare măsură. Am stabilit că poezia este de nișă. Oricum am luat. Da, e adevărat. Și poezia care se scrie azi are o anumită caracteristică despre care, dacă vrei, putem să Sigur, vorbim. Sigur, imediat chiar. Eu aș spune că poezia pe care o scriu are o dimensiune spirituală și țin la acest cuvânt, poate mai mult decât la cuvântul religios, pentru că religiile sunt totuși spiritualități instituționalizate, care au în spate o tradiție, o serie de ritualuri, o cultură anume, etc. Ori spiritualitatea este ceva vast care le îmbrățișează pe toate și în care intră toate religiile. Și, de fapt, fiecare religie vorbește despre același lucru, dar în termenii săi are istoria sa. Sigur că eu trăiesc și sunt într-o țară creștină și chiar așa mă și consider. Pe de altă parte, sunt convinsă, din propria mea experiență, că putem avea acces la această dimensiune universală. Pe calea ortodox creștină sau pe alte căi, toate duc până la urmă în același punct, care este divinul din noi. Această dimensiune de care vorbești, acest tip de poezie, din păcate aș spune, nu este neapărat în consonanță cu generațiile noi. Există la noi cel puțin această generație 2000 de poeți foarte tineri, pe care tu o cunoști foarte bine pentru că ești interesată de ceea ce se întâmplă în poezie, nu ești indiferentă, așa cum ei uneori sunt indiferenți față de predecesori, asta este un punct important. Cum ai descrie raportul generației 2000 cu generația noastră, să spunem, și cu generația care ne precede pe toți, și anume marea poezie românească postbelică, care există, care reprezintă un tezaur. Care ar fi caracteristicile acestei neopoezii românești? Și care este direcția ei, în opinia ta? Poezia care predomină acum la tânăra generație, să spunem în generația 2000-istă, dar și puțin înainte, este o poezie care a dus la ultimele consecințe tezele postmodernismului obzecist. Uh-huh. Într-un mod în care însă poeții obzeciști n-au făcut-o, cum spuneam și mai înainte. Adică asumarea unui cotidianism pur și dur, o dimensiune radical chiar. Da, un biografism fără limite, dus până la aspectele chiar cele mai sordide sau mai intime sau mai viscerale ale ființei noastre și eliminarea
ultimilor insule de lirism care mai existau sau chiar a unei concentrări conceptuale sau metafizice care încă mai exista în poezia 80-istă și s-a prelungit și în poezia 90-istă, spune eu. Ce s-a întâmplat în generația 2000 a fost un fel de epuizare a acestui fulând până la ultimele sale consecințe, ceea ce a dus de pildă la un limbaj obscen, extrem de decomplexat, la un fel de mizerabilism al trupescului, care nu mai avea niciun fel de altă dimensiune. Sigur că noi suntem ființe întrupate și trebuie să ne asumăm această condiție, dar există și alte valențe ale noastre care nu trebuie uitate. Ori ce s-a întâmplat în poezia ultimilor 10-15 ani a fost această exacerbare a materialului, a materialismului condiției noastre. Aș spune din nou în mod provocator, deci acești poezi de multe ori uită de ei înșiși, în sensul în care vorbeai tu adineauri. Uită de interioritatea lor, uită de propria lor ființare poetică, de dragul acestor formule care, de fapt, vor să șocheze. Nu știu, o fi vreo formă de neînțelegere la nivel de generații? Se poate. Așa cum noi acuzăm pe ei că nu se întorc cu fața și spre noi, așa probabil că facem și noi la rândul nostru. De ce posibil? Să fie o eroare de ambele părți. Dar absolut. Tu știi mai bine pentru că studiezi mai atent fenomenul decât mine. Da, absolut. Eu citesc multă poezie 2000-istă și chiar cea care se scrie în ultimii câțiva ani din 2010 încoace. Da. Și aș nuanța cele spuse de noi amândouă până acum. Da. În sensul că acești tineri poeți mi se par poeți totuși cultivați, cu lecturi la zi, interesați să descopere de fapt precedenți, poeți precedenți în generațiile anterioare care cumva să-i motiveze sau să-i legitimeze în formulele lor poetice. Și cu toate acestea, mi se pare că în ultimii ani se întâmplă totuși o modificare, o schimbare de paradigmă. Subliniat și poate că ne dai și câteva exemple, nu vom avea timp să citim, dar câteva nume și măcar publicațiile unde se pot repera aceste exemple. Da, aș spune că s-a depășit această obsesie a obscenului sau a trupescului, a mizerilor, a traumelor de toate felurile, pentru că era o poezie care se inspira deseori din moarte, din boli grave, din stări liminare teribile ale ființei. Se întâmplă acum un fel de revenire la un biografism mai blând, care descoperă o dimensiune, aș zice, a unui umanism spontan. Cum spunea un critic pe care eu îl apreciez foarte mult, Alcis Telenca, care după părerea mea criticul cel mai bun de poezie din România. Da. Și o regăsire a unor dimensiuni totuși mai normale, mai apropiate de firesc ale poeziei. Confesiunea, un lirism reținut și reformulat, cu totul altfel decât pe vremea noastră, trebuie să spunem asta, dar totuși o regăsire a unei continuități cu ceea ce se întâmpla înainte, ceea ce, după părerea mea, este binevenit. Și asta aduce după sine un fel de reontologizare a ființei, adică o re... Din fericire. Da, o reînrădăcinare a ființei în elementele sale constitutive esențiale. Sigur, de care nu trebuie să fugim și de care nu trebuie să ne depărtăm, pentru că dăm naștere unei confuzii și unor distorsiuni oribile. Magda, te-aș ruga doar să ne dai câteva nume din această nouă generație, poate că cei care ne urmăresc vor fi interesați și să menționăm această revistă de poezie foarte bună pe care a adus-o aici. Da. O arăți dacă ești bună la camera din fața Da, ta. Este vorba despre revista Poesis Internațional, da, editată de poetul Claudiu Comartin și publicată de casa de editură Max Blecher, de care el de altfel se ocupă, da, o revistă care este de două ori pe an, dar care este foarte bună și care este mai ales simptomatică pentru ce se întâmplă acum în câmpul poetic românesc. Ei, și în această revistă poți citi poeți tineri, dar poți citi și poeți internaționali sau recuperări ale unor poeți din generațiile anterioare, antologizați după acest criteriu al poeziei generației 2000, ceea ce este interesant în interesant, sine. Interesant, și așa se poate crea totuși o continuitate. Din generația asta de poeți, l-am menționat pe Claudiu Comartin, dar mai sunt și mulți alții, aș aminti aici pe Svetlana Cârstean, pe Dan Coman, pe Teodor Duna, Dan Sociu, Cosmin Perța, Miruna Vlada, Elena Vlădăreanu și din poeții chiar mai tineri, aș menționa aici pe Andrei Dosa,
pe Ioana Vintile, pe Ana Donțu, pe Marius Concan, pe Medea Iancu Da. și mulți Și mulți alții. alții, iată, un univers de explorat. Cum spuneam, trebuie să fim reciproc permisivi și permeabili în raport cu generațiile. Magda Cârneci, din păcate, discuția noastră se apropie de final, dar am un mic subcapitol la care țin foarte mult. Spuneam, deci, că totuși ceea ce domină epoca noastră, și nu e vorba doar de 2000, ci și de noi ceilalți, este totuși o ruptură cu marea poezie românească de după război, deci care s-a dezvoltat totuși în acești ani ai comunismului, cu greu, cu eforturi, cu sacrificii. Aș vrea să aducem în discuție simbolic această generație, nu putem intra în detalii, evocându-l pe Nicolae Labiș. În decembrie anul trecut, 2016, s-au împlinit numai puțin de 60 de ani de când Nicolae Labiș, la 21 de ani, murea în mod tragic sub roțile unui tramvai. În mod suspect, se știe, de fapt, în modul cel mai documentat, practică, a fost vorba de un asasinat. Nicolae Labiș este un poet care a marcat multe generații, care ne-a marcat pe toți, despre care însă astăzi se vorbește mult prea puțin. Poate doar această împlinire. Deci, anul trecut, Labiș ar fi împlinit 81 de ani. Interesant să ne gândim cum ar fi fost Labiș dacă de la 21 până la 81 ar fi continuat să scrie. Cum îl vezi pe Labiș? Dar înainte să ne răspunzi, aș vrea să aloc un scurt moment poetic. Din păcate, în forma aceasta de YouTube nu prea sunt multe poeme recitate din creația lui Labiș. Vă propun însă un fragment din Moartea Căprioarei, un poem uzat de manualele școlare, dar care rămâne de mare valoare, recitat de poetul Lucian Dumbravă. Îl ascultăm și revenim. Vai, cum aș vrea să nu mai vii, să nu mai vii, frumoasă jertfă a pădurii mele. Ea s-arată săltând și se opri, privind în jur cu un fel de teamă, și nările-i subțiri înfiorară apa cu cercuri lunecoase de aramă. Sticlea în ochii umezi ceva nelămurit. Știam că va muri și că o s-o doară. Mi se părea că retrăiesc un mit cu fata prefăcută în căprioară. De sus, lumina palidă, lunară, cernea pe blana-i caldă flori calde de cireș. Vai, cum doream ca pentru întâia oară bătaia puștii tatii să dea greș. Dar văile vuiră, căzută în genunchi, i-a ridicase capul, îl clătină spre stele, îl prăvăli apoi stârnind pe apă fugare, roiuri negre de mărgele. O pasăre albastră zvâcnise dintre ramuri și viața căprioare spre zările târzii, zburase lin cu țipăt, ca păsările toamna când lasă cuiburi sure și pustii. Împleticit m-am dus și i-am închis ochii umbroși, trist străjuiți de coarne, și am tresărit tăcut și alb când tata mi-a șuierat cu bucurie: avem carne! Spun tati că mi sete și-mi face semn să beau amețitoare apă, ce întunecat de clatini. Mă simt legat prin sete de vietatea care a murit la ceas oprit de lege și de dati. Dar legea ni deșartă și străină când viața în noi cu greu se mai anină, iar datina și mila sunt deșarte
când sorul mea e flămândă, bolnavă și pe moarte. Pionară, pușca tati scoate fum, vai, fără vânt, aleargă frunzarele duium, înalță tata foc înfricoșat, vai, cât de mult pădurea s-a schimbat. Din ierburi prind în mâini, fără să știu, un clopoțel cu clinchet argintiu. De pe frigare tata scoate în unghii inima căprioarei și rărunchi. Ce-i inima? E foame. Vreau să trăiesc și aș vrea. Tu, iartă-mă, fecioară, tu, căprioara mea, mi somn. Ce-nalt îi focul și codrul ce adânc. Plâng. Ce gândește tata? Mănânc și plâng. Mănânc. Iată așadar, Magda Cărneci, un fragment din acest poem arhicunoscut, dar întotdeauna proaspăt, în opinia mea, Moartea căprioare. Spuneam înainte, Labiș ar fi putut să mai scrie 60 de ani. Cum vezi tu acest destinul, acest poet nedevenit, cum l-aș numi eu? Bănuiesc că îți place și ție, la fel ca oricărui poet adevărat, cred. Sigur că da. Labiș a fost copilul minune, ca să zic așa, al poeziei post-proletcultiste și când îi deschis cele două volume pe care a apucat să le publice înainte de moarte, simți acest aer auroral care se degajă din versurile sale, pline de o franchețe, de un energetism tineresc indubitabil și care rămâne, pe care îl poți percepe și astăzi. Da. Și asta constituie, după părerea mea, valoarea acestei poezii, care citite și astăzi rămâne proaspătă. Să ne gândim că o scria la 20 de ani. Da. Este foarte important. Este vorba deci despre volumul Primele iubiri, apărut în 1956, și Lupta cu inerția, terminat, dar publicat postum în 1958. Acestea sunt practic volumele lui Nicolae Labiș, în care însă găsim promisiunile extraordinare ale unui poet, la care mulți din poeții generației lui, care au trăit, s-au referit ca la un model, ca la o rădăcină. Moartea sa este fără îndoială tragică, dar pe de altă parte ea i-a constituit legenda care l-a păstrat într-o sferă de eternitate din care nimeni nu-l mai poate scoate. E adevărat. Și aș vrea în încheiere doar să citez acest poem pe care poetul l-a șoptit pe patul de moarte la spitalul de urgență înainte de a se stinge. Celebrul și el, pasărea cu clonți de rubin. Pasărea cu clonți de rubin s-a răzbunat, iată, s-a răzbunat, nu mai pot să o mângâi. M-a strivit pasărea cu clonți de rubin, iar mâine puii păsării cu clonți de rubin, ciugulind prin țărână, vor găsi poate urmele poetului Nicolae Labiș, care va rămâne o amintire frumoasă. Iată, un poem valabil și astăzi, splendid, ca și multe altele, deci nu putem decât recomanda celor care ne-au urmărit revizitarea poeziei lui Nicolae Labiș, care într-adevăr este la rădăcina multora dintre poeții acestei generații de aur, totuși postbelice. Am să închei cu discuția noastră cu două versuri tot din volumul Viața al Magdei Cărneci, care spune așa la capătul unui poem mai lung: nu, vremea poetului înalt, amețitor, n-a trecut, vremea lui abia vine. Ești deci optimistă, Magda, în ceea ce privește soarta poeților în vremurile noastre și în cele viitoare? Cred că dacă poemul Moartea căprioarei de Labiș face deja parte din codul genetic poetic al românilor, mai avem o șansă și din această cauză cred că vor mai exista și alte poeme înalte care vor intra în această panoplie de repere spirituale care ne vor defini în continuare.
Mulțumesc foarte mult. În încheiere am să amintesc doar o carte definitorie pentru orice iubitor de poezie, o carte care își așteaptă oricând reeditarea. Ea este o biblie pentru mulți poeți și din generația Magdei și a celor dinaintea ei și ar trebui să fie și a celor actuali. Este vorba despre Panorama poeziei contemporane universale, realizată în anii 70 de un alt mare poet, A.E. Baconski. Doar atât am vrut să spun, nu putem insista mai mult. Magda Cârneci, îți mulțumesc foarte mult pentru prezența în emisiunea noastră. Consider că ai spus lucruri foarte importante, iar datoria de a reflecta asupra destinului poeziei în lumea noastră cred că ne revine tuturor. Vă spun la revedere, vă mulțumesc pentru atenție, cu bine!